Bună! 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 Bună, Elisa! Ți-ți place aici? Hai că îndată întoarcem și vedem un pic aici. Trebuie să schimbi strategia. Trebuie să schimbi strategia dacă vrei să reușești. Elisa nu se lasă bătută, vrea să reușească singură. Hai, Elisa! Hai, Elisa! Acum o să reușești, sigur! Bravo! Aproape că ai reușit! 99%! Data viitoare o să fie 100%! Elisuca! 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 Nu te lăsa bătută. Niciodată nu te lași bătută. Hai, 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 hai! Trage puternic! Cu putere! Haide, nu te lăsa! Așa! Bravo! Elisa a reușit, nu s-a lăsat bătută. Wow! Ce peisaj frumos! Așa e, de sus se vede mai frumos. Mă primești și pe mine acolo? Ce? Mă primești și pe mine? Nu, sigur. Numai dacă poți. Pe încerc, dacă ai putut tu, trebuie să reușesc și eu. Nu mă las bătut nici eu. Ne-am urcat amândoi pe cătiță. Uite, și arată. Arăt acum. Din multe încercări am reușit amândoi să ne urcăm. Elisa a fost puternică și curajoasă, ca de obicei. Sunt învingătoare. Bravo! Am cățărat pe ăsta. Cea mai puternică și pe fânul ăla. Și la sfârșit vrea să mă cațăr și pe unul dintre ele. Și după aia vom explora în pădure. Eu, cum am urcat pe ăsta, milioane de dăți. M-a durat să mă urc pe ăsta. Și la sfârșit voi urca pe încă unul și pe încă unul. Bravo! Acum ne coborâm. Așa cum ne-am urcat. Și acum cum ne coborâm? Fă o săritură ca în piscină. Tocmai ai învățat la not să sari. Ia să vedem. Interesant locul ăsta, n-am fost niciodată pe aici. Du de la Tabita. Hai să căutăm și un du de la Daniela. Ce parte să luăm? Stai. Acolo zici tu. Seamănă.
Elisa fură mere din mașină. Nu știu cum să ajung la alea. Stau aici acolo. Ajung. Mulțumesc.